Bună dimineața! Ne-am trezit. Ne tâmpă din spate în față. Ca să putem să... Nu știu de persoane, eu încă grăiesc. Cum ai dormit noaptea? Foarte bine. Da? Ce-am făcut noi în seară, atâta timp cât n-am filmat? Ce-am făcut? Ne îndreptăm spre bazinile muntoase, de unde curge cascadă și se formează un bazin cu apă cristalină. Mai poți? Ușurie. El vrea acasă și nu mai avem nevoie de hartă. Sper să ne meargă cu temperatura apei. La noi cât e ora? La mine ceasul e descărcat. E ora 12:20, luni, și sunt 19-20 de grade afară undeva. Cât de cald n-ar fi afară, acolo totdeauna o să fie răși, pentru că e apă curgătoare. Ce vreți, ne ducem acolo, dita mai e ca parcuri, n-ai pe scal și oameni. Sunt foarte multe mașini parcate. Eu nu știu dacă neapărat aici. Eu cred că încolo mai sunt ceva de vizitat. Dar cel puțin sunt foarte multe mașini. Nu prinde nicio linie de internet. Nici măcar să dai... Cum ai că nu mă știi că nu prinde nică? Eu nu mă pricep la vloguri, nu mă pricep să filmez, nu mă pricep să încep un vlog și să-l termin. Iar, spre exemplu, foarte multe momente nu le-am filmat. Nu eram padlă. Eu vroiam să trăiesc momentul, clipa, dar nu să stau cu camera aia ca așa. În fine, eu cred că am spus, dar nu știu dacă ai menționat asta până acum. Eu astea nu le fac pentru like-uri, pentru vizualizări, pentru nu știu și. Noi vrem să păstrăm amintirile pe YouTube. Anume ca peste câțiva ani să ne amintim de ce am făcut, nu că doar să ne amintim, dar și să vedem ce am făcut. Și copiii noștri la rândul lor să vadă viața noastră de acum, viața fără ei, viața cu mai multă libertate, pentru că da, copiii realizează că se restricționează toate aventurile astea. Priniți așa cum este, cu interesant să uită, cu nu, și gata. Dezvoltăm și mai avem pe aici, dar l-am pierdut pe omul meu. Și îl transmis la copiii tăi de viitor. Să fii sănătoși și să asculte de măsa aștați. Nu, dar poate îl transmiți altceva. Dar nu știu să-l Poate, transmit. na, ați creșteți mari și ați venit și voi aici. Da, sperăm. Dar să îngurei, nu cu mama și cu tata. Mesaj de tații, gata, Mie ar fi fost interesant să văd viața lui mama. Într-un videoclip undeva, când am chef să intru să mă uit la mama. Ce-a făcut ei cu tata, unde a fost, ce-a văzut, cum erau ei la viața lor, cum se manifestau, cum vorbeau, până să fim noi. Nu știu, noi mergem, dar noi nu mergem cu nicio hartă, noi nu vedem nică concret unde ajungem. Este închide și amăși. Eu ziceam că e răcoare. Că e răcoare și nu știu dacă să mă bag în apă, dar după ridicarea asta grea, eu cred că să mă bag pur și simplu să mă răcoresc. Dar nu zici că apa e rece și eu m-am înfierbântat și o să-mi pară mai rece apa. Un fel de saună nu strică. Saună în munți. Wait. Все. Eu cred că e cazul să închidem partea asta de video. Revenim când ajungem acolo.
povesti. Da? Cam povesti chiar? Mai poți? Da. Da, la Vale ne ducem ca Bostanul. A? La Valea să ne ducem ca Bostanul. Cred că astea cum eu. Da, asta e normal. Dar precis să fii mașini și... Ja nie wiem jak ja to samo, ja go Wow. Mai pot de căldură, nu mai pot de chișoare. Eu vreau să ne ducem în deal de tot. Ieftină. Avem de trecut. Trebuie să ducem acolo sus. Da. Dă la mine microfonul, că nu e simplu. Noastră intră în apă, e șmecher. Am băgat chișorul acolo, ni s-au amorțit, ni s-a încleștat chișorul. Uite, bă, e singur în bazinul ăsta mare. E călduț, așa-i? Asta e too much. Super reci. Baby. Uite la mine. Not ca o prințesă. Am așa poate o conving să fac o râpcă. Nice? Ei, dar poți face o râpcă. Nu ai munte. E too much. Nu e adânc? Ar trebui să te bași. Du-te, uite aici, măi! Hai, du-ți și sari! Păi spoți? Da, ia calc acolo, vezi, nu e adânc? Bagă-te, vezi dacă e normal. Precis? Hai. Dar dai zoom, da? Fugi! Fugi chepca. Suntem la o manevră periculoasă, mă, Daniela, ajungi să iei chepca, ajungi să iei chepca? Ajunge, nebuna. Hai, dar trebuia râpca. Nu vreau râpca! Păi de râpcă era vorba. Nu râpca trebuie. Hai, nu-ți flexa așa tare, da. Băi, dar trebuia râpca, băi. Trebuie râpca. Nu vreau râpca, nu mă fac atâta nu făcut. Eu sunt cameraman, what the fuck. Eu nu pot și eu. Eu nu știu de ce nu ți-a dat în cap să faci râpca, că noi la asta ne-am înțeles. Nu, noi nu ne-am înțeles. Eu am înțeles că trebuie să sar bomba. Eu râpca așa mai tem să fac. Așa sunt pietre. Și când cei care nu știu, eu știu să fac râpca în comparație cu Dani.
A? Super fain. Și cald, așa e cald. M-am mâncat tot în Iași, Tony. S-a acomodat foarte. Am atins cățelușul. E fain? Locația e 100%, mai dacă ajungeți vreodată în Wales, în Snowdonia, asta e un punct foarte bun, e foarte fain. Noi ne-am pregătit pentru că noi am avut locațiile deodată pregătite, unde plecăm și o să facem, știem cumva deodată. Eu m-am pregătit, m-am echipat cu ștum de baie, cu prosoape, cu tot. Da, Danu și-a uitat șort și acasă. Și lui e rușine să intre în chiloți și are chiloți de schimb. Nu, hai, nu fi pusi. Asta mai eu zic, de asta bărbații sunt noi pusi, tu nu vezi că ești în martiniță? Dar nu contează, intră. Hai, mergi să-mi faci vreo câteva poze. Mâncăm de astea tare buni. Parmigian și cașcaval și usturoi. Mergi să-mi faci câteva poze. Hai, așa vin încoace la uscatul leacă și după aceea mă mai bag în culeacă și mă duc acasă. Acasă? Nu, următoarea locație. Danu o prins la curaj. La fel de reci ca atunci. Da, la fel de răși ca la bobotează. Înseamnă că eu putem să mă bag la bobotează. E bine? Vezi? Îi place, dar până acum nu vrea să se bage. Eu ce copilul ăla se bagă în apă. Și da, nu se teme. Cum îți pare apa? Super. Îți place? Deci, E fain. Se merită. a noastră se pregătește să sară. Ia la dânsa. Hei! What the fuck? Ma... Încă nu știi că eu n-am prins tot cum trebuie. Ma... Dacă vede că n-am prins cum trebuie, ne-a iubi scenarea, muși. Ia rupești. Nu cred. L-am îndreptat. Nu cred. Nu cred. Mai pe scurt, eu ne-am, cred că luxat degetul, cel din mijloc, dar nu știu ce a fost de fapt, dar el a fost îndoiet. Eu am încercat să-l îndrept, încă era fierbinte, eu durerea nu o simțeam enorm de tare, era amorțit. Și am simțit numai cum os pe os s-o ros și s-a îndreptat. Nu știu și are, că el în continuare mă doare. Dar în fine, noi urmăm să plecăm la următoarea locație. Deci și ține de bazinile astea, asta e ceva wow. Eu cred că se merită la 100. Noi am ajuns la următoarea locație. Următoarea locație o să vedem o cascadă. Pe internet arăta wow, o să vedem dacă în realitate e la fel de wow. Update, degetul meu încă e stabil, nu mor, îți jie, dar ceva se întâmplă cu dânsul pentru că mă doare foarte, foarte, foarte tare. Aici e un pic mai răcoare, dar ia ce filmează acolo. Uite cât mușchi verde pe pereții ăștia, pe piatra asta. Asta e așa, de o plimbare. Eu cred că seara să fie aici la o întâlnire romantică, la un date. S-ar merita, ar fi romantic. Eu cred că dacă să-mi dai voie și aici m-aș băga în apă. Ne-aș rupe și capul, nu numai degetele. Ne-a sășcat atât dispoziția degetul ăsta. Degetul ăsta ne-a sășcat absolut tot. Mă pot bucura, e durere suportabilă, dar totuși mă doare tare și admir, dar cu greu.
Gândul meu e tot aici. Dar e foarte frumos ca tare. Anume cum sunt pereții ăștia plini de mușchi. Pietrele astea tot. Ia uite acolo în apă. Sunt câteva raze de soare. Uite cum se reflectă în apă. Ia vezi? Fain. Mamă, dar și m-aș băga și aici în apă. Iar? Da, da. Este vă Tarzan pe așa să sari. Păcat că nu. Asta, nu repetați, nu faceți ca mine, dacă vă apucați de Tarzan, că țineți-vă mai bine. Uite și frumos să văd mușchii ăștia de arbute, de pietre, cum stau frumos. Wow! Ia că aici m-aș băga în apă. Wow! Nu se dă voie să înnoți. No swimming. Nu permit înnotul. Păcat că la cât îți de îndrăzneață eu. Vai, mamă, și frumos. E ruptă din poveste. Sincer. Asta e wow! Nu știu cum voi, dar eu vreau să văd în alt punct tot asta, chiar dacă camera e în partea și aia. Asta, da. Wow! E frumos? Deci cum totul e plin de mușchi. Totul e plin de mușchi. Wow! M-am pălit cu capul! Nu mai voi. Îmi dezbat dinții din gură. Copacul și ăla care trebuie să te apleși, eu am mers peste dâns. Ne-am tras una în cap, dacă n-am un cucuia pe eu nu știu. Noi tot trebuie să știm calea s-a ferat. Dar era out of stock la biletele de la tren. Uf, nu-mi place și eu expusă la așa de mult efort fizic. Și încă și mă caleșesc. Și dacă îi duc la Bălța, pe eu și trebuie să mă duc după dânsi. La lucru am un copac de mere de unde mănânc. Dar dânsi nu e unul, nu fi, ia. Mai este unul. Ia șochi. Ce-s de levă-i? Mi s-a făcut gura pungă. Eu nu cred că tu mănânci în continuare. Doamne ferești, mai n-aș pe eu dacă mai vrei. Dar mărul ăsta ne-a ușit viața asta. Mi-a pus capac. Mai vrei măr? Trebuie să parcăm pe invaliz și eu. Spate, eu confirm. Mă regăsesc în invaliditate. Da, e ca așa, tot spate descaldat. Mai, dar parcă, știi, parcă e pădurea zânelor, știi? Așa ceva, pădurea zânelor. Așa, rupte din poveste. Asta trebuie să călătorim și noi, dar era out of stock la locuri. Locurile sunt limitate. Și ăsta e tren pe aburi, ăsta nu e tren diesel. Ăsta a fost mult mai scump decât așa la diesel. Nu, nu e diesel. Dar nu e pe diesel. E la vale, nu e la deal, ca să... Păi așa ții numai din frână. Ne ducem să mâncăm și hai povestește.
Eu sufăr acum, lăsați-mă să sufăr, că oricum asta nu mă liniștește, dar oricum ne-a stricat o leacă dispoziția. Hai că mă ducem acasă. Eu cu mâna asta frezez. Eu trebuie să mă duc direct la spitalul de urgență să vedem care e problema. Eu n-am de gând să stau așa să nu știu și cu dânsul și să mă doară în continuu. Acasă, și nu știu la spital, Da. Și? Da. Hai să spune ce facem mai departe. Mai departe ne ducem să vedem să mâncăm ceva, după care mai avem încă ceva rezervat. Și azi vă arătăm și nu vă mai spun deodată și chiar stați până la final. Bagi intrigă? Da, cum? Da și. Dar dacă le zic la tăți unde mă duc și fac deodată, pe el și este și o să mai uite până la final să vadă. Nu, așa că uitați-vă până la final. Mai scurtăm minute și să mâncăm. După asta ne mai ducem undeva și noi am luat azi decizia că astăzi ne îndreptăm spre casă și plecăm. Nu pentru că da, nu vrea, dar pentru că deștul meu suferă foarte mult și trebuie de văzut care e... Și că da, nu vreau. Și că da, nu vreau. Și următorul punct unde ne ducem când ajungem în Northampton, asta e spitalul de urgență. Eu nu știu cum să termine videoclipurile. Noi, de fapt, trebuie poi mâine să venim acasă, dar s-au cam schimbat planul. Venim luni, da, 4 nopți și 3 zile, dar ne trebuie ajutor. Ne ducem să ne alegem ceva de mâncare și revenim cu update. Cât am plătit și mâncăm. Da? Ai dat trec? Mai pe scurt, eu ne-am comandat din băuturi, ne-am comandat limonadă, 2 lire 30. Și ne-a venit o... Apă fus? Apă fus, asta eu nu știu, asta e limonadă, e apă dulce, dar 2 lire 30. Știi și asta. Schweppes? Asta e apă dulce, da e apă dulce, dar și za limonadă e asta, dar nu e asta. Sprite sau? E Sprite, 100% Sprite, vreau să zic, dar nu vine pe limbă. Da, de atât cum arată. Și cu tine, voi vedeți și obrazul aici unde mă aflu eu. Asta e, Doamne ferește. O cană de Sprite e 2 lire 30. Apoi eu cu 2 lire 30 știi cât Sprite beau acasă? Buhnesc. Eu ne-am comandat, dar nu e asta. Asta sunt cu băuturi. Eu am comandat o pizza. Pizza mea se numește Farmhouse. Costă 15 lire 75. Și Danu și-a comandat... Chicken. Care chicken? Asta? Da. E Lure Chicken. 17 lire 50 burgerul lui Danu. Și pizza mea e 15 lire 75. Deci o pizza e undeva la 300 de lei, 400. Da, burgerul lui Danu chiar că e 400. Acum așteptăm să vină comanda, să vedem dacă își merită banii. Asta e. Nici 30 minute? Uite, stai să văd și ora... Nu unde mâncarea. Asta e pizza mea de 15 pounds. Și asta e burgerul lui Danu de 17 lire. Fără părere, vă rog. Arată frumos. Arată fain. Arată fain, dar la Millennium mănânci mai bine. Băi, sănătos, are pui la greu, ca tare. Vedem la gust, bă? Vedem la gust, revenim. Noi aici am mâncat. Părerea mea că e preț scump. Nu e preț raport calitate, din păcate. A fost fain. A fost acceptabil, dar nu fain. Adică burgerul de 17 lire nu a fost wow, carnea a fost prea arsă. Pizza mea care a costat cât acolo? 15 lire? Cât a costat pizza? Da. 15 lire. E cumva șuncă, cașcaval, mușrom, ciuperci și pâine. Adică nu e ceva wow. Am mâncat și mai wow și mai ieftin. Dar asta e, dacă vrei să mănânci cât de cât ceva comestibil în țara Galilor, poftim. Vedem unde plecăm mai departe. Degetul meu în prezent nu arată bine, arată din ce în ce mai rău, dar de seară ne rezolvăm cu el. Pupici, bye!
O băgăm undeva? În gips. Opa. Push lever down. No waiting. Ah. Mama. Oi. Ea se oprește singur sau oprești tu? Nu, Oh my gosh. Dar nu e ok, eu înțeleg, dar... Asta tu frânezi acum. da. Nu. Și fain. În față este un tătic cu copilul și lor ne este frică. Și el respectiv frânează. Așa, da. Да ничего, да пиздец. Haide, el frânează și singur este. Ok, au fost niște trenulețe, eu cred că e clar în videoclipurile care le-am postat. Au fost de 3 ori te-ai dat câte 15 minute. Prețul în total a fost 30 de lire pe persoană, respectiv am dat 60. Eu cred că se merită, da, dar dacă ajunge cineva aici, eu recomand ca în fața voastră să nu se afle niciun copil, adică trenuțul din fața voastră să nu aibă copii, pentru că trenul din fața noastră a frânat foarte mult și noi prima dată, noi practic n-am înțeles mai nimic din viteză, din astea, noi n-am văzut adrenalină. Abia la final, noi am rugat persoanele care erau din fața noastră cu copii să ne schimbăm și într-un final am văzut și noi adrenalină. Recomand 100% locația, eu dacă nu era să am de aici de așa, eu cred că mă cățăram și pe sus, aici sunt foarte multe chestii interesante pentru care pot să vizitezi, e fain, îmi place locația, păcat că n-am descoperit-o mai devreme și păcat că am de aici este așa. Noi ne îndreptăm spre casă, nu neapărat spre casă, ne îndreptăm acasă, dar la spital, da, să vedem. Așa că bun drum nou și eu slavă la astăzi, pentru că Dana 3 zile, au călătorit 2 zile, au condus doar el și sunt datoare. Chiar dacă am de aici rupt, pe mână, cruise control. Hai, că numai la bye. autostradă. Numai la autostradă îți mergi. Da! Nu, noi avem Pocket 4, da? Vedem sau dacă scapi jos, te caci în ea, dar bine că am avut chestia asta pusă la cameră și o protejat foarte mult și asta, da, stratul. E ok, camera e întreagă, asta mă bucură pentru că n-am de vedea să mă joc moscul de asta și de-am mâncat de pe jos. So, noi ne urcăm în mașină și îi dăm gazul acasă. Pornim la drum. Ne auzim de la urgență, da? Ne auzim din Northampton, vedem de ce din pe drum. Noi am ajuns, ora 12 și 2 minute. Ce bine. Cum la urgență. Nu mă mai doare nică ea. Eu pus, nu știu pentru cine, dar n-are nică înăuntru. Am zis că medicul care se ocupă de chestiile astea, el e mâine la ora 8 începe lucrul și o să venim mâine. Dar deocamdată ne-a făcut așa, dar nu știu ce să mă ajute. Mâine tot cu asta vine înapoi. Și e ca așa, după 3 zile de așteptare ne-au pus așa un aparat, pe asta o scot, asta trebuie să o dau, să fac exerciții pentru osul ăsta și osul ăsta. Da, mi-au agățat de unghie, mi-au agățat elasticul ăsta, unghia ne-o trage și ne îndreaptă zona asta, pentru că zona asta e ruptă, așa e ruptă. Și cam asta e experiența noastră cu Țara Galilor. Mulțumim că ați vizionat până acum videoclipul. Și e ca așa. Da, noi edităm acum, așa am decis să încheiem vlogul cu rezultatul final. Așa că, pupici, ne revedem cu următorul vlog. Bye!